Aș putea să-i verificăm. E verificat. Numărul 1. Hai cu mâna, punem... Faptul că nu suntem așa de impunători. Așa. Spune. Îl ridici și îl ții așa. De ce? Care document? Care problemă? De ce mă vede așa de firavă și atunci zice că... Ceau! Ciao. Ну, а это можно положить? Или это даже это? Da, din ăla. Uită-te în sacul celălalt. Spune că oricum să stea liniștit că nu iau nimic din mașină.